Cea mai renumită gelaterie din Italia, Venchi. Și acolo este o fântână de ciocolată adevărată, un perete. Mama mia, cât este de frumos. Și ce miros vine de aici, ce gusturi. La tine că este altul. Mamă, dar cum se vede clădirile astea, nu știu dacă se vede perfect că bate soarele, dar sper să înțelegeți ceva. Astea toate au fost locuințe și acum sunt transformate în negoții. Este ora 7 ... Ca de obicei, noi la ora asta trebuia să ieșim pe ușă, da? Că așa programăm mereu și tot timpul suntem în întârziere. Izabela? Calți, mai 2 secunde. Da? Mă uite, te rog. Bună dimineața și bine ați venit la un nou video. Astăzi sunteți din nou cu noi pe canalul de YouTube Românii în Italia. După cum ați văzut în secvența de mai devreme, la noi este ora 7 dimineața. Este marți, 1 noiembrie, în Italia este sărbătoare, nu muncim, suntem liberi, așa că astăzi ne-am hotărât să o punem de o plimbare, să vedem ce găsim, poate plecăm de acasă și găsim totul închis fiind sărbătoare, dar sperăm că nu. Nu vă spunem unde mergem deocamdată, suntem în întârziere 2-3 minute, că am programat să plecăm la 7, dar ca de obicei fetele sunt mai cochete și pierdem timp. Nu mai o lungim cu vrăjeala, așa că mergem către... Avem o stradă de făcut de 230 de kilometri. Pe parcurs, rămâneți cu noi și o să vă spunem și destinația unde mergem. Alina zice că e cam frig dimineața. Nu-i place părăcoare. Nu-mi place, 7 și 11, suntem în mașină, deja suntem pe tangențiala orașului nostru, am plecat. Sunt câte grade? Sunt 12 grade, iese și soarele și nu vezi o țipenie de om pe stradă. Nu erau decât în oraș, dacă am văzut un om pe stradă. Pe aici, pe tangențială, de obicei, de-abia mergi cu 40-50, acum e liber. nu-i nimeni. Întrebam când am plecat de acasă dacă o să fie deschis magazine sau astea, dar cu siguranță o să fie deschise, pentru că când e sărbătoare... este acasă și exact. trebuie să iasă, nu poate să stea în casă o zi întreagă. Când e sărbătoare de la stat și oamenii sunt acasă, sigur magazinele, că sunt de haine, că sunt de alimente, că sunt de alte decorațiuni, sunt deschise, pentru că atunci lumea se plimbă, nu stă în casă chiar dacă sunt liberi. Așa ne-am învățat, să nu stăm într-un loc să ne odihnim. Pe timpuri nu plecam toată ziua, bună ziua. Acum, cum am prins o zi liberă, cum gata, ieșim în... la plimbare. Da, asta e moda 2022. Că nu v-am spus ce sărbătoare este. E tutti santi, adică sărbătoarea sfinților, tuturor sfinților. Ca și eu cred că, după mintea mea, ca și cum ar fi ziua morților, ceva, cam ceva de genul, gândesc eu. Tutti santi, care știți, care mai sunteți prin Italia și știți mai bine cum se sărbătorește, exact cum se numește, ce semnificație are, vă aștept la comentarii. La comentarii, auzi. După cum cred că ați văzut în imaginele de mai devreme, în tabelele afișate, mergem la Firenze astăzi, mergem să vizităm Firenze, un oraș care e pe lista noastră de vizitat. Bineînțeles, toată Italia este pe lista noastră de vizitat, dar astăzi a venit rândul la Firenze să mergem. Intrăm și în area de serviciu să bem cafeluța și brioșa. Deja s-a făcut 8:40 și Izabela n-a consumat nimic acasă. Da, n-am consumat. O zgârmă la pancia, cum se spune aici în Italia. Hai să vedem unde găsim un loc de parcare. Stop se cheamă? Păi e aglomerat pentru că asta este
normal autostrada către Roma și îți dai seama. Poate vântul aici mai răcoare. Am trecut la telefon. Mai stăm cu camera după noi înăuntru aici în Pecu. Mă ristop? Cum se Risto, da, Ristop. Ce se costă? 10 euro, nu? 25 de euro. 25 de euro? E numai ciocolată, da, aia mică, da, aia scumpă, da. Germania sau Elveția, nu știu. Ce frumos se vede coata verdeață. Nu? Da. De ani spus să facă plata aici la aparatul. Introdurre il denaro o la tessera. 15,30. Deci am intrat în Firenze, în Florența, exact la ce mă așteptam ca primă impresie. Varză, cu străzi, cu aceeași situație ca în toată Italia. Serviciu card out. Pui cardul direct, cardul bancar. Da, nu trebuie Și tichet. când ieși, pui din nou la intrare și la ieșire, și la ieșire îți ia direct banii. Când îți calculează câte ore ai stat și îți ia banii. Ca la metrou, și la metrou este la fel. Ai trecut la bar acolo, pui cardul, te duci, te plimbi unde vrei, nu știu ce, și când ieși afară de la metrou, pui din nou cardul și te taxează exact cât ai mers și cât trebuie. Gata, am lăsat mașina în parcare, mergem. Avem de mers vreo 10-15 minute pe jos pentru că este centru, n-ai cum să parchezi pentru că este zonă limitată, cu trafic limitat, și atunci trebuie să parchezi undeva mai departe. Dacă ajungi în centru acolo sau chiar îți rezervi hotel acolo în centru, trebuie să te declari la comune. O să vă arăt acum imediat. Toți au în parbriz chestia asta cu rezidente de la comune, vedeți? Ca să poți să intri aici cu mașina. Uite, și asta are. Gata. Ia uzi. Vorbă românească la tot pasul. Unde te aștepți și unde nu te aștepți. Veniți în Italia, în orice oraș mai mare, să țineți minte că hotelul la care vă cazați și merge și are parcare, mergeți cu mașina, mă refer, trebuie să vă noteze bine numărul de la mașină ca să-l înregistreze la primărie, la comune, că altfel vă vine amendă acasă. Așa vor să facă, de exemplu, Veneția nu era așa până acum, dar acum au dat o lege și fac și Veneția pe sistemul ăsta. Și majoritatea, 90% din orașe, aici au chestia asta cu zonă de trafic limitată. De la parcare este o stradă care se numește Via Cavour. 10 minute și ajunge exact în Duomo de Firenze, exact acolo în capăt. Deci așa cozi ca să intri să-ți iei bilete, ia uitați. De exemplu, să intri la galeria de la Academia, trebuie să stai să iei toate cozile astea infernale. Mamma mia! Nebuneală mare. Nu se mai termină, e nebune, uite câte coada până acolo. Ce să stai aici? Cu toate culturile și cu toate arhitecturile care vrei să le vezi, n-aș sta la coada asta ore în șir aici. Băi, ești nebun, uite coada pe unde e, frate. Mă... Este 10 și un sfert și la Duomo bat clopotele, dar de ce? Mi-am adus aminte, normal că doar e sărbătoarea aia, Stuti Santi, de-aia bat clopotele, e slujbă și la ei. În sfârșit, după 15 minutele am ajuns în... Cred că este spatele de la Duomo ăsta. Hai să mergem să locolim, să mergem în față. O mare de oameni aici, o imensitate de oameni. Dar când o să vă întorc camera acum, o să rămâneți blocați pentru cei ce n-ați văzut. Nici eu nu l-am văzut până acum decât în poze. Dar pozele și filmările nu se compară cu realitatea.
Cam așa arată. Deci, practic, este o splendoare de catedrală. Păcat că mai sunt și lucrări din astea și se capturează așa din frumusețe, din imagini. Dar oricum se vede. Multă lume în halul ăsta, așa bine, e și sărbătoarea asta, toată lumea acasă. Jale, ia uite. Deci mai exact se numește Catedrala Santa Maria del Fiore. Sfânta Maria Florilor. Și bineînțeles nelipsitele branduri, Victoria's Secret și toate cele care mai există prin Italia asta. Și gelateria Venchi, care sigur o să mâncăm un gelato, da. De când așteptam să vă arăt cascada, peretele cu cascada de ciocolată. Uitați-vă și voi. Da, exact. Cea mai renumită gelaterie din Italia, Venchi. Și acolo este o fântână de ciocolată adevărată, un perete. Mama mia, cât este de frumos. Și ce miros vine de aici, ce gusturi. E l'Antico Centro, adică centrul antic de al orașului. După cum vedeți, renumitele genți de piele. Aici sunt cei mai mari gelari, din ăștia, cum le zice, pielari, care lucrează în piele, fel și fel de ghiozdane, de genți de damă. Și istoria zice așa că trebuie să atingi nasul la purceluș și o să ai mult noroc. Și la nas, acolo cum merg eu acum să bag o monedă, trebuie să bagi o monedă aici la nas și dacă cade în grătarul acesta, zice că ai mai mult noroc, mai nu intră. La mine nu a căzut, a căzut lângă. Hai, Izabela, dai. La tine a căzut la altul. Hai și tu. Ia să vedem, Alina e mai norocoasă ca mine? Dă-i. Lângă. Îmi pare rău. Gata. Hai să mergem. Nu, a căzut lângă. Ei a căzut, da. Deci ea e cea mai norocoasă, noi suntem mai puțin norocoși. Bine că și asta este o istorie, așa, nu e că e neapărat ceva real. Ia uite de asta, ce-ți place ție, ghiozdani, vezi? Da. Nu așa vrei? Sau așa? Mai prea. Asta e prea mare, așa? Da. De la Purceluș am trecut la Gen să vedem, să caută Alina un ghiozdănel, ceva, o geantă și Izabela la fel. Uite și ăsta e frumos. Dar e la fel, numai că diferă culoare, vezi? Da. Hai că am terminat cu gențele, în sfârșit m-am ușurat, deci tu ți-ai luat până la urmă ghiozdanul ăsta. Gata, am reușit să-l strângem, ia să-l vedem. Așa. Rucsac, și tu ce ți-ai luat până la urmă? Ea și-a luat o geantă, așa? De asta s-o Scrie Vera Pele, Made in Italia. 50 de euro și al ei 70 de euro. Deci,
Nu este brand Louis Vuitton, Moncler, Moncher, Da, ma e de piele. știi că e piele Te ține ani de rezistent zile. față de Păi da. celelalte care... normal. Hai să mergem mai departe, să vedem ce mai vizităm. Câtă lume poate să fie, uitați-vă dacă se vede. Mamma mia! Full! La Borsa Restaurant. Se numește la Borsa pentru că este aici, lângă mercatul de borsă, vezi? Ce nume au pus și ăștia? Și am ajuns la Ponte Vecchio, Pontele Vechi. Mamă, dar cum se vede clădirile astea, nu știu dacă se vede perfect că bate soarele, dar sper să înțelegeți ceva. Astea toate au fost locuințe și acum sunt transformate în negoții, în magazine de bijuterii, restaurante. O să mergem și noi exact acolo în jumătate acum. Și tot așa cât ține rău încolo, mai sunt vreo 2-3 ponte care se numește Maria nu știu cum. Dar cel mai impresionant care toată lumea fuge este ăsta, Ponte Vecchio. Bineînțeles că aici, ca să poți să filmezi ceva, trebuie să ții mâna numai sus și să nu mai vorbești. Că dacă nu ții mâna sus, nu te vezi, nu se vede nimic ce filmezi. Cum vă spuneam, fostele case s-au transformat de pe acest pod vechi în bijuterii, în magazine de bijuterii și ce mai sunt, cum le zice, suveniruri. Am ajuns în centrul podului și aici cel mai mare punct de atracție pentru poză. Toată lumea aici vine să-și facă o poză. Che c'era una Evri? No, non c'era, era la cantina. Aici, frate, să vii să ai bani să-ți cumperi aur și bijuterii. 18 carate. Ia uite verighete aici, inele și brățări, dacă nu nebunești. Suntem lângă hotelul San Jacob Borgo și vom merge către Biserica San Felice, Palazzo Pitti și ce mai este? Piața San Felice. Exact unde este și biserica. Să spui număr la poartă, așa vezi? Atenție cu numerul. Număr. Ce este? Mecanică. Pediatra, mecanico, casalinga, pompiere și număr la poartă, eu ce mișto e, vezi? Câine rău, atenție la pisici. Ce tare, din ceramică, vezi? Magazinul unde găsești fel și fel de haine cu Florence. I love you Florence, Firenze. Imprimeuri și decolteuri. Noroc că am prins soare frumos, că m-am uitat la vreme și arăta că până pe la 10-11 este... Să fie până mai târziu, dar acum e 11 și un sfert. Păi arăta, dar până pe la 10-11 soare, dar văd că continuă să fie. Oricum e plăcut, e cald, cred că undeva la 17 grade. După 122 de milioane de pași am ajuns la Palazzo Pitti, care este într-o rână așa și îmi dă impresia că mă duc la vale, știi că mă ia amățeală. Deci a uitat și aici cât coadă este ca să te duci să vizitezi, să intri înăuntru. Palazzo Pitti.
Antica măcelărie a devenit magazin de pielărie, de jeans și de... Hai că aici ne-am pus la rând la coadă până la urmă să luăm bilete la Giardino di Boboli. Să vedem ce vizităm aici, ce vedem și noi. Coada este mai mică, tocmai de aceea am ales să stăm aici. Mai avem 2 persoane în față și gata. Giardino di Boboli. Cam asta avem de anfiteatru, fontana Vasca de la Isola, fontana de la Mostaccini. Haideți să vedem care e situația. Și intrarea la această grădină este 6 euro de persoană și copiii până în 12 ani e gratuit. Și aici este o fântână cu 2 statui. Deci ce înțeleg eu din chestia asta aici? Este un parc natural care au câteva obiective, adică câteva fântâni, câteva statuete și să vedeți unde duce marketingul în Italia în comparativ cu România. În România un parc de genul îl vizitezi gratis. Intri, te plimbi prin el. Aici în Italia, ca să poți să te plimbi prin acest parc și să vizitezi aceste fântâni și aceste statui, plătești 6 euro de persoană. Mai ne întrebăm de ce unele state... Să mergem aici că sunt niște fructe. Intrăm și aici, da. Ne întrebăm de ce unele state fac bani la bugetul statului și noi nu... România nu-și permite, pentru că România oferă lucrurile astea gratis. Nu atingeți florile și fructele. Da, sunt mai multe specii, lunguiețe. Acolo sunt portocale, mandarine, lămâia normală, fel și fel de soiuri de fructe din astea mai mult exotice. Și aici flori. Da, sunt nuferi, Și aici nuferi, dar nu sunt îngrijiți. Citrus grande. Mamă, câtă lămâie, fraților. Și mai multe forme, mai multe... Și astea tot lămâie sunt, ia uitați. Da? Da, lămâie în formă de pară, da. Încă vezi. Da, uite și asta. Astea zici că sunt ca fighi în formă, ia. Da. Și aici este vasca de Isola, sau cum îi zice, vasca de cadă. Din marmură, granit ce este. Și aici e cu limonela, cred. Păi intrăm, da, dacă tot am plătit, nu e normal să intrăm? Pe la lămâi? Ce e cu lămâiul ăsta, cu pomul ăsta? Ziceți ceva. Citrus grandis o citrus maxina. Ola Sandoku Boboli, Vasca de la Isola. Nu scrie de câți ani ar avea și el, așa că e mai vechi și mai bătrân. Aici cred că este ca un ceva unde strângea lămâile, unde venea și le ducea după câmp, un hambar ceva de gen. Chiar liniște este aici. Și aceasta este fântâna insulă, care, bineînțeles, porțile mari sunt acolo și este închisă, nu ai acces la ea decât să o privești așa de la distanță. Era frumos să fie deschisă dacă tot am plătit, dar dacă nu este, asta e.
Și aici, în spate aleea asta, se vede foarte frumos. Da, se vede frumos. Asta e o alee mai mică așa. Și aici ce mai este? Aici Un nou e ceva. Da, ca un ou pare, da. Da, știu ce. O piatră care trebuie să te duci să citești ce scrie. Dar nu prea atrage nimeni aici. Da, Toată lumea e pe aliile principale. Este o piatră. Care știți, scrieți la comentarii care ați mai fost pe aici și știți ce e cu piatra aceea. Am despărcat că nu mai pot. Ia uitați-vă în urmă. Se vede? Mamă, în sfârșit. Ajungem sus aici. Deci am ajuns după atâta urcat aici în capăt unde este această statuie. O coloană care este retezată și cel mai tare și cel mai tare este acest viu care chiar a meritat să urcăm până aici. Ah, da, aici este vasca, da, jos. Le varie marche dell'Under Armour, bellissimo, tutto super tecnico, c'è persino così belle scarpe. Și toată această statuie este din fier, din cupru. Eu am zis că este din piatră, din marmură, dar nu este din cupru. Da, deci ca un parc natural, o grădină botanică, printre care mai are câteva statuete și câteva fântâni. Dar ceva chiar ieșit din comun nu vă așteptați la așa ceva. Și aici o altă vască, ăștia au ce au cu căzile aici. Le place să spele mult la Firenze aici. Și ultima atracție din acest parc natural este amfiteatrul. Aici erau băncile unde stăteai jos și te priveai și jos aici sigur se executa piesa de Hamlet, cum îi spunea? Romeo și Juliet. Vreau să vă arăt că această coloană este pusă pe niște broaște țestoase, dacă vedeți la bază. Exact aici. Da. 4 broaște la colțuri. Practic noi acum, ca să ieșim din grădina asta, ieșim prin... Asta este Palatul Pitti, ăla care am trecut prima dată până să ajungem la această grădină prin fața lui. Și scrie, ieșirea Palazzo Pitti. Vezi? Exact ce ți-am spus, intrăm în curtea lui acum, decât că nu îl vizitezi în interior. Ușita aici. Deci se iese exact prin palat. Așa că dacă plăteam... Cine este? A, și se iese pe aici prin asta cu exitul și vezi?
Biblioteca asta a palatului. Bineînțeles, ești pe la suveniruri să mai lași un ban ceva. Așa că noi am fost mai șmecheri, am plătit grădina și am văzut și curtea, numai că n-am ajuns acolo sus în cameră. Dar la cât este de mare, nu prea mă interesa foarte tare, pentru că pierdeam o groază de timp, ore deja. Este ora 1, ceasul de când tot bănănem pe aici, trebuie să mergem să căutăm și noi ceva să mâncăm. Și apropo, ne-a mai rămas, din ce știm noi, piața centrală să vizităm, piața de Mercato Central. Ia uitați coada la palat, noi am intrat pe la grădină pe acolo, am stat 10 minute și gata. Aici Eee, hai liberare! M-am eliberat! M-am eliberat de la cazermă. Deci nu se poate într-o oră, pur și simplu s-a umplut tot. Cât am trecut noi de ne-am întors, ia uitați. Full option. Suntem din nou pe Ponte Vecchio și am venit să arunc un ochi aici. La ceasuri 3390, 2650, 1890, adică despre ce vorbim? Am găsit și piața centrală, Mercato Centrală este, tati, piața centrală al lor. Aici găsești ce mâncare vrei și ce nu vrei. Toate națiile posibile și imposibile. Trebuie să urcăm cu scara sus. Closed, chiuso, deschide la 9 și închide la 12. Hai să vedem. Coadă la toaletă, noi intrăm în dreapta. Mama mia, auzi? Găsesc și eu o piață ca la noi la București să fiu la București. N-am mai găsit o piață de asta în viața mea aici. E prima dată când văd o piață din asta. Mama mia, uite. Con le mani. Și frumos miroase, și frumos se vede. Mi-era dor de o piață de asta ca la București. Găsiți de la mâncare vegetariană, de porc, de vită, de tot ce vreți voi, burger, chinezești și nu mai știu ce să vă mai explic de care. Gata, am comandat aici la pui cu porc, cu cartofi și Alina este sus acolo la etaj, a prins o masă, ne așteaptă acolo. Ai un balamut pur și simplu nebunește aici. Gata, am venit cu băuturile și mă duc să iau acum mâncarea, vine înapoi de vin. În sfârșit Gata? am reușit. Dar Izabela ce mai ia? Izabela vine cu ostriche. Stridi. Am luat 3 stridi să încercăm să vedem cum e. Și am luat câte o jumătate de pui, 2 jumătăți și aici am luat de porc. Bineînțeles că mâncăm toți de la Da. și așa, ca să vedem cum... Dacă nici nu m-am pătat, m-am făcut eu. Dar măcar am prins masă și avem și un vin frumos. Ia să vedem că vine domnișoara cu ostriche, să vedem, le dăm afară sau nu le dăm afară? Nu-ți place cum arată? Hai să ne apucăm de treabă.
Am mâncat ostrichele, gata, am gustat. E ceva gust de pește crud, așa, dar nu e nici scârbos, dar nici cine știe ceva, wow, să zici că... Mamă. Ceva de deosebit. Trecem la asta la altă acum, că e mai important care este. Deci dacă veniți în piața asta aici, del Mercato de la Firenze, Să vă luați de date. asta, mușchiul ăsta de porc la cuptor cu cartofi, că la băieții ăștia mexicani, filipinezi ce sunt ei aici, mamă mia, nu ratați că e... Cum e carnea la garniță. Mamă, bun rău de tot, deci... Puiul e pui normal, adică... Da. Pentru mine nu. Adică din partea mea nu-mi place. Dar asta, mușchiul ăsta de porc la cuptor, Foarte bun. e jale. Hai că Izabela nu mai are răbdare, își mută lucrurile din geanta, Hai să desfac și prețul de aici, cred că din geanta cea nouă care și-a cumpărat-o. să nu portofel, nu știu. Cu greu am găsit masa, cu greu ne vine să o lăsăm. Asta de ce sunt foarte bun chestia asta. De porc Da. și el. Foarte încântați de piața asta și de mâncarea de aici. Super. Super. Gata, bye. Good vibe. Porcelino. Pig, Peppa Pig. Deci poți să știi că aici găsești ce trece și ce nu trece până și exchange. Găsești să schimbi valutar din franci, din dolari, din canadien, din brazilien, din ce vreți voi. Cea mai veche și renumită gelaterie din Italia. Am rămas fără baterie la cameră, așa că am trecut pe telefon. Suntem aici la coadă să luăm gelatul. Deci am numărat vânzătorii, numai vânzătorii sunt 10. Vă dați seama câtă lume este aici? Bă, nu degeaba e renumită și zice că e cea mai bună și cea mai veche gelaterie din Italia. Asta e cea mai bună vanilie, zici că e ca la noi în România. Bună rău de tot, deci nebun. Ori m-am făcut ca un porc, ori nu m-am făcut. Și mâncare, și înghețat am dat pe mine. Azi am fost porcos rău de tot. Să vă dau cel mai practic sfat în acest vlog. Dacă vreți să veniți să vizitați Firenze, sfatul meu este să veniți cât mai dimineață, cel târziu la ora 9 să fiți aici, ca nu cumva să prindeți balamucul ăsta ce e în față și în spate și să nu puteți să vedeți liniștiți orașul. După care sunteți interesați, să vedeți clădiri, să vedeți arhitectură, să vedeți tot ce are orașul mai frumos. După vreți aglomerație și vreți mercato și nebuneală, rămâneți în continuare, dar sfatul meu, veniți cât mai dimineață ca să fie liber. Gata, am văzut și palatul vechi, Palazzo Vecchio, e ăsta din spatele meu de aici, cu statuia lui David. Mergem să căutăm un suvenir, este ora 4 și mergem către casă, nu mai putem de picioare. Am mâncat, am băut, am mers pe jos, pe sus, e jale. Hai să ne căutăm un suvenir, să ne căutăm de drum, că avem 230 de kilometri până acasă. Oh my god, I actually look so stupid. You're gonna have to retake that. Yeah, I look like I'm like drunk.
Ia uitați-vă mă la Galeria Academia, coada cum era azi dimineața când am venit noi la 10. Tot așa e, frate, ia uite cum stă. Să mai ne-a plăcut, mai venim cu altă ocazie, dar numai să fie, nu știu, ceva, să nu fie sărbătoare, să fie mai liber, ca să poți să vezi mai bine, să vizitezi mai frumos. Ca și idee, o părere așa, zic că e mai tare ca Milano aici, să vezi mai multe obiective decât la Milano aici. De luat în calcul să veniți să vizitați. Ce să zic, mergem la parcare. Am ajuns la ieșire să vedem. Prima dată am dat când am intrat și 14 euro, uite, ți-am zis. Așa și ateza la card. Da. Gata. Tranzacțiune seguită corectamente, trebuie să ne ridice bariera acum. Gata. Plus, scontrino. Vreau și scontrino să văd exact ce m-a costat și când m-a costat. Gata. M-am speriat când am ieșit că o parte din oameni aveau tichet ăsta la intrare, au luat, ei n-au dat ca noi cu card, au luat tichet la ce ori au intrat și au plătit la case din alea automate și acum la ieșire îi bagă tichetul, dar eu mă gândeam că nu reușesc să dau cu carta, cum am spus eu, ca și la metrou, dar merge. Deci 14 euro, deci un total de 7 ore, 14 euro, adică 2 euro pe oră, exact cum am văzut și tariful. Și un maxim, de exemplu, dacă depășești, nu știu, mi se pare că dacă depășești și ajungi la 8 ore, 9 ore, deja plătești 15 euro, nu contează că mai stai, pe toată ziua. Un tarif de toată ziua e 15 euro și noi am dat 14 pentru 7. Cred că dacă mai depășeam o oră, 2, 3, plăteam maxim 15 euro, cam ceva de gen. Gata, mergem către casă. Hai că noi notăm prin Firenze ca să ieșim către autostradă să mergem acasă, că ne-am săturat de atât mers pe jos. Izabela, pe ceasul ei de la mână, ține contul la kilometri, la pași, la astea, zice că am făcut 20 de kilometri astăzi. Acum 21 jumate. Așa. Aici încheiem și noi videoul de astăzi, că suntem obosiți rupți. Vă mulțumim care v-ați uitat la acest video, vă mulțumim și mai tare celor care au stat până acum la final. Puneți like-ul ăla, că trebuie să-l puneți neapărat, că nu se poate altfel. Și până la următorul video, vă țuc de nu vă vedeți. Ciao! Update pe final de video, doar ce am intrat în autostradă, am trecut de casa de plată și a uitați, bară la bară. Am venit noi perfect bucuroși, pe bine când am venit, pe liber, și ne întoarcem acum pe mană și prăpăd.